Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi vom asambla un kit, fiind vorba despre un zar electronic cu LED-uri. Haideți să le desfacem de aici, să vedem componentele mai bine. Din păcate, kitul nu a venit cu nicio schemă, însă pe cablaj valorile componentelor sunt notate. Așa că este clar că la montarea kitului nu vor fi probleme. Modulul de față are la bază oscilatorul NE555 și numărătorul CD4017. Iar acum urmează să montăm componentele pe cablaj. Vom începe cu așezarea rezistoarelor, unde în prealabil le-am și verificat. Se pare că au pus un rezistor de 10 kΩ în plus. Să lipim rezistoarele pe PCB. Să montăm și tranzistoarele bipolare. Avem grijă că două dintre ele sunt cu minus pe bază, iar trei dintre ele sunt nepene, cu plus pe bază. S8550 sunt PNP, cu minus pe bază. Hai mă, intră! Hai mă! Am testat un pic condensatorul ceramic și se pare că e cam devalorizat. În loc de 100 de nano, cât ar trebui să aibă, e de 46 de nano. Dar îl vom pune așa cum e. Să punem și interrupătorul fără reținere, aici. Am observat că pe cablajul ăsta, dacă lipesc fără flux, cam iese aiurea. Nu înțeleg de ce. Să tăiem terminalele în exces. Ce bun e sficul ăsta față de ce foloseam înainte. E diferență majoră. Să introducem și condensatorul electrolitic de 1 microfarad. Și conectorul cu 2 pini aici. Bun, să punem și socketurile pentru cele două integrate. Unul aici, iar celălalt în lateral, în zona asta. Dacă intră. Da, sunt pini un pic într-o parte. Dacă nu sunt drepți, așa pățești. Acum ar trebui să fie în regulă. Gata. Să lipim socketurile. Socketurile au fost lipite. Și în sfârșit, ultimele componente, LED-urile. Pe cablaj avem simbolul de diodă, anod, catod și la celelalte. Bineînțeles că terminalul mai lung reprezintă anodul, plusul, adică zona asta. Să lipim LED-urile, doar un terminal, ca să putem să le așezăm cum trebuie. Iar acum, fiind LED-urile așezate pe poziții, putem să lipim și celelalte terminale. Să tăiem terminalele în exces. Înainte de a pune integratele, să curățăm puțin cu alcool izopropilic. Să introducem și integratele, numărătorul CD4017, avem grijă la noci, da?
Trebuie să mai îndoim puțin pinii. Să vedem acum. Este bine. Gata. Asta e introdus. Urmează și oscilatorul NE555. Aici. Kitul a fost asamblat. Cam așa arată. Și spatele. Înainte de a alimenta kitul a trebuit să caut să văd unde alimentăm mai exact plusul și minusul. Pentru acest lucru m-am uitat și pe spate. Bineînțeles că am bănuit unde se află plusul și minusul. În esență aici este plusul și aici minusul. Dar pentru a fi mai sigur m-am uitat în datasheet-ul acestui oscilator NE555. Iar pinul 1 este GND-ul, minusul. Iar pinul de aici este VCC. Adică plus. Pinul 1 minus, pinul 8 plus. Așa că pe spate este clar că aici este minusul. Toată zona asta. Așa. Așa. Deci ăsta este minusul. Iar plusul aici. Se duce sus până la pinul numărul 8. Deci am aflat care este plus și care este minus. Eu am pregătit dinainte un conector cu aceste conductoare. Bineînțeles că am atașat corect minusul și plusul pentru a nu face greșeli. Vom atașa conectorul și așa știm că pe aici alimentăm cu plus, pe aici cu minus. Bun, haideți să trecem la partea cea mai frumoasă din clip. Minus, alimentăm la 5V. Pe AliExpress ne spune între 4,5 și 5V. Eu alimentez la 5V. Am limitat curentul la 100 de mA pentru orice eventualitate, dacă sunt anumite probleme. 3, 2, 1, alimentăm. Zarul electronic arată 2. Să apăsăm pe acest buton fără reținere. Văd că oscilează, pare să oscileze. Iar oscilația respectivă se oprește. De această dată stau aprinse 5 LED-uri. Deci zarul ne indică 5. Mai apăsăm o dată. Inițial, când am făcut testul, am crezut că e ceva defect. Că nu știam cum trebuie să funcționeze mai exact. Apoi mi-am dat seama. Acum, zarul ne indică 4. Mai apăsăm o dată. E destul de distractiv acest montaj, sincer. Trebuie să oprească oscilația. 6. Eu cred că timpul respectiv de așteptare ar putea fi schimbat. Dar nu știu sigur dacă acest condensator sau acela. Ne arată 2 acum. Nu cred că cred că mai degrabă condensatorul ceramic de aici. Cred că dacă schimbi acel condensator ceramic cu o valoare mai mică, nu trebuie să aștepți acel timp îndelungat. Pare că aștepți mult prea mult. Ar trebui timpul de așteptare micșorat nițel. 2. O să vedem dacă apare și altă cifră. 6. Mă, nu vreau și altă cifră. 2, 6 și altceva, vreau și altceva. Mă, altă cifră. Numai 3, 2 și 6. 3. În cameră se vede diferit, pentru că înregistrez cu 30 de cadre pe secundă, 5. În realitate se vede altfel. 1. Da, cam acesta este montajul. Eu zic că este destul de interesant. 6. Voi ce spuneți? Este o înlocuire a zarului clasic. Însemnând că dacă nu mai vrei să arunci acele zaruri și doar să apeși pe un buton, folosești acest montaj. Destul de interesant. Cred că rezistoarele respective de limitare a curentului ar putea fi micșorate.
ca valoare în ohmi. Cred că e ok și așa, nu trebuie să lumineze prea puternic. Și da, cred că aici se termină acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!